Salutare prieteni și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi, cum v-am mai zis, voi face un pack opening, în special voi deschide un pachet Rookies și să vedem ce ne pică. Acest video este special pentru cei 10 abonați, să sperăm la cât mai mulți abonați pe viitor. Imediat voi deschide pachetul. Să vedem cine va pica. Aici l-am pe Leco de 63. Mi-a picat la Live Events și mi se pare un jucător bun, mai ales că dă plus 1% coins. Aici, de la eventul cu veterani, mi-a picat Sardo de la Chievo, 69, care dă și el plus 1% XP. Oameni buni, cât mi-l doream pe Dembele. Iată că a venit Dembele la noi, cât am muncit pentru el. Un jucător senzațional de la Dortmund. Cât mi-l doream pe Dembele. Da, prieteni, Dembele e la mine. Cam atât a fost cu acest episod. Noi ne vedem data viitoare. Pa!